Bună, prieteni, și bine ați venit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Rainbow Friends. Este un joc. Dacă nu îl știți, o să vedeți pe parcurs cum se joacă și ce vom face. Vreau să strângem pentru acest videoclip 1000 de like-uri, să zicem. Hai să începem jocul. Intrăm în autobuz. În spațiul, că nu pot să intri în autobuz. Este un joc în care trebuie să iei niște obiecte, depinde de rundă, și te ascunzi într-o cutie ca monștri să nu te vadă. În a doua rundă este un monstru care te poate vedea. Adică nu te poate vedea, dar te poate simți, adică n-ai nevoie de cutie, trebuie să fugi de ele, efectiv. O să vedeți pe parcurs. Sunt multe, mai multe, cred că vreo 5 runde, nu sunt sigură. O să vedeți voi pe parcurs cum videoclipul. Să strângem toate cele 1000 de like-uri pentru mai multe episoade cu acest joc. Să se inventeze și chapter 2, aș vrea. Nu sunt sigur dacă s-a inventat, scrieți-mi în comentarii dacă știți de acest joc sau dacă știți dacă s-a inventat chapter 2. Eu nu știu sigur dacă s-a inventat. Bine, mi-e puțin frică deoarece nu sunt cea mai curajoasă, pot să zic, dar pentru voi, prieteni, o să încerc să fiu mai, nu știu, curajoasă, așa, că trebuie să iau, prima dată trebuie să iau niște cuburi. Uitați-mă aici, aveți prima? Sunt prima aici. Noi trebuia să ajungem la parcul de distracții, dar cineva ne-a dus pe drumul greșit. Eu știu povestea aceasta, că m-am mai jucat de multe ori. Sper eu să fiu luată, o să vedeți voi despre ce e vorba cu luatul. Eu sper să fiu eu luată. Te rog să fiu eu luată. Adică acum, nu o să fiu eu. Norocoasă. Asta să fie luat, gen, tot o să particip la joc, doar că, uitați-o, vedeți, e aici lângă mine. Deci tot participă la joc. Trebuie să strângem aceste cuburi, dar prima rundă e foarte ușoară, a doua e mai greuță, dar, mă rog. Haideți să începem. Mă rog, după ce ne lasă să începem, chiar dacă s-ar putea să nu iau niciun cub, o să mă plimb ca să vedeți și voi despre ce este vorba. Dar sper să iau pentru că da. Vine Blue, s-ar putea să ne prinde, trebuie să ne ascundem în cutie. Da, nu știu, voi n-auziți, dar se aude un râs când vine Blue. N-a niciun bloc. Uitați-l, îl vedeți? Oh my god. Îl vedeți? Așa arată Blue. El te poate vedea, dar dacă spui cutia, nu te mai poate vedea. Mă străduiesc să nu mă prindă, nu știu. Vreau să iau și un cub amărât. Măcar unul pentru voi. Nu e niciunul aici, l-au luat deja. Eu încă caut sunetele de la Blue, deci de-aia nu merg, nu-mi dau jos ca să merg mai repede, pentru că aud niște sunete. Da, recunosc. Ți-am zis că mi-e puțin frică, nu știu. Eu am recunoscut, da, măcar am recunoscut. Blue. Ce bine că nu... Oare putem merge pe aici? Nu putem merge! Ok. Știu că poate... ok, mai trebuie să fie găsite destule. Ce s-a întâmplat?
Deja au fost găsite. Am primit 50 de bani. Dacă vreți, scrieți în comentarii dacă vreți voi să-mi iau vreo cutie anume. Uitați-l pe Green, îl vedeți pe acesta cu mâini lungi. El nu te poate vedea, adică el nu te poate vedea, adică poți prin fața lui, doar că el te poate prinde. Asta e singura chestie, așa că el te poate prinde, dar în rest e mult mai ușor decât la... Că e mai greu puț pentru că trebuie să te ferești de amândoi, dar în rest nu e atât de greu. E vreo patul de sus. Nu, patul de sus am zis. Nu, ați observat că nu există buton de să poți sări? Mi-au și o altă... Așa, sau de un... Știți, acea rățușcă de baie care face... Sau cum face, știți voi. Așa se aude când vine Green. Voi n-auziți, dar eu aud și așa se aude. Și la Blue se aude în Dacă vă jucați acest joc o să vedeți. Dați-vă la acest episod ca să știți cum se joacă, pentru că e mai greu de învățat. Pe mine m-a învățat verișoara mea, dar de altfel n-aș fi știut nici eu că... Nu poți să știi tot. Vine Green! Trebuie să fugim din calea lui. Voi sta aici. Oh my god, îl vedeți? Acela este Green. Ideea este că eu efectiv încerc să mă dau foarte la o parte pentru că nu vreau să mă prindă. Uitați-vă cât de aproape de mine e. Ce face? Dacă mă atinge, mi-e frică. Nu vreau să pierd jocul. Ok. Încerc să mă... Nu fiu aproape de el, dar nu prea pot. Dar de ce să nu mai aici? Nu-mi place. Ce am făcut eu ca să stea numai aici? Eu nu vreau să... Ăștia pur și simplu stau fără cutie, adică aș putea face și același lucru. Nu putem merge nicăieri, e peste tot, ne stă în drum. Haide, acum vom merge pe aici. Ok. Nu. Ok, puteți să credeți că mi-e frică pentru că, e adevărul. Da, recunosc că mi-e frică. Pentru că nu prea vreau să pierd. De ce chestia asta, drumul ăsta, ce? Nu pot să merg pe el. Viața. Știu că vreați să văd, dar că nu vreau să pierd, nu știu ce să fac. Se aude o muzică ciudată, nu știu de unde se aude. Voi sta aici. Să știu ce se aude. Oh my god, cineva a fost găsit, au mâncat, sau văzut, nu știu, depinde, nu știu de cine. Nu vreau să pățesc și același lucru, dar pentru voi, prieteni, trebuie, pentru că vă plictisiți, Ce fac ăștia? Nu fac nimica. Ce se... Da, în a doua rundă trebuia să ducem în care... În runda acesta e un nou personaj, evident. Sunt și Blue și Green, dar mai este și Orange. El vine foarte rar, adică nu e ca Blue, vine tot timpul, e mereu aici, nu. El vine decât o dată și într-o linie. Iar tu trebuie să spui cutia
pentru că dacă nu spui cutia pe lângă linia aia, o să te poate vedea și te mănâncă. Doar cineva a fost găsit, deci e foarte bine. O să încerc curând de aceasta să fiu mult mai... să fac lucruri, adică cât de mult pot eu. Scrieți în comentarii dacă vreți să pun vreo cutie anume. Eu nu știu, dacă vreți voi o cutie anume să o pun, momentan eu pun pe care vreau eu, dar dacă vreți voi scrieți în comentarii dacă vreți cutie anume să o port. Da, și runda asta în afară de portocali orange mai este și purple, care e în chestia asta. Și dacă nu calci pe pașii aceia și calci pe acolo prinde murdere, te pia cu mine din canalizarea aia și te prinde. V-am promis și uite că o să merg eu, o să fiu mai activă, o să încerc să fiu mai... Oh my god! Bine! Am ascuns și eu cu fata asta pentru că se aude sunetul lui Green și lui Blue. Wow, ce noroc avem și noi. Trebuie să fim ascunși. Să ne ascundem. Uitați-l. Nu știu de ce se vede prin gaură, asta nu ar trebui. Uitați, vedeți, atât de mică gaură. Abia... Suntem în siguranță? Ce se aude? Se aude un sunet ciudat. Ce bine că m-a văzut, da. Aoleu, m-a văzuse. Venea după mine. Bine că am venit aici rapid. Vedeți ce periculos e uneori jocul acesta? Trebuie să aveți grijă, adică, nu știu. Vreau să fug de... Puneți-vă cutia, rapid! Vedeți, Orange vine pe această linie și dacă nu aveți cutie, vă prinde, efectiv. Hai să vedem pe acest om, poate îl prinde. Nu sunt sigură dacă ești în gara asta, dacă te prinde, sau doar dacă ești... nu l-a prins. L-ați văzut așa puțin? Dacă n-ai cutia, vine la tine, nu mai își ia traseu și apoi își ia traseul după ce te mănâncă, înțelegeți? Nu știu dacă înțelegeți. Nu știu să dispară. Nu sunt sigură că sunt în siguranță, dar... Nu știu de ce vreau să pun așa într-una. Se aude vreun sunet? Nu știu ce sunet e ăsta, nu înțeleg. Pun pariu că cineva o să apară că a fost mort, nu? Așa am senzația, nu, nimeni. Să mă duc? Scrieți-mi în comentarii dacă mai vreți să facem episoade în care să fac ceva. Nu fac nimica. De ce vin monștri numai pe aici? Trebuie să plec odată de aici, dar nu pot, pentru că monștrii vin într-una numai pe aici. Uitați-l pe Green! Ce caută el aici? Nu știu, stă ca ciudatul acolo. Dă-te la o parte cutiuță. Ok, o să mă străduiesc să plec de aici. Nu știu. Vine Blue, nu pot să plec. Nu pot să cred așa ceva. Nu pot să cred. Ok, păi cam atât a fost pe episodul de astăzi. Scrieți-mi în comentarii dacă mai vreți să facem episoade și să strângem
să strângem 1000 de like-uri la acest videoclip și să apăsați butonul de like și de subscribe pentru mai multe episoade. Ne vedem data viitoare! Pa!